Salutări de la un nou vlog dincolo de stadion. Astăzi am început ziua cu un podcast la Mariciu despre pasiunea mea. Vă las link-ul în descriere, am povestit despre fotbal, despre stadioane, despre absolut tot ce facem pe acest canal. Și acum, fiind seară, plecăm către Istanbul. Mâine avem un meci mare, Galatasaray Liverpool, vom reda de la fața locului toată atmosfera. Din păcate, avioanele au fost foarte scumpe, că am primit biletul pe ultima 100 de metri de la un băiat din Anglia. Așadar am luat un Flixbus, vom face 10 ore până la Istanbul. Vă prezint un pic pe aici prin autogară și mâine direct din pâine, cum s-ar zice, din Istanbul. Ne plimbăm prin oraș, Istanbul, o mega metropolă. Ne ducem și unde să strâng suporterii lui Galatasaray și cei ai lui Liverpool. După care drumul către stadion, după cum v-am obișnuit până acum. Până una alta, rămâi alături de noi dincolo de stadion. Bună dimineața din Istanbul, după un drum de 10 ore cu un Flixbus destul de gol, 6 persoane am fost în tot Flixbusul. Ne aflăm pe malul Bosforului, aproape de între Hagia Sofia și turnul Galata. Puteți să vedeți aici Hagia Sofia. Frumos început de zi, superb. Într-o zi de marți, turnul Galata spre care ne vom îndrepta noi. Acela este podul Galata. Zi mare de meci astăzi. Galatasaray Istanbul, una dintre principalele echipe ale orașului, înfruntă Liverpool, un club de tradiție din Anglia. Din ce am înțeles, o să fie și în jur de 2800 de englezi. Stadionul cu siguranță va fi sold out, va fi un infern. Vom relata toate informațiile de la fața locului. Ne îndreptăm acum către podul Galata, către turnul Galata. Stăm acolo, vedem ce găsim, probabil ceva de mâncat. După care ne îndreptăm către piața Taksim, unde se vor strânge și suporterii lui Galatasaray. Poate dăm o tură și până în bazar să vedem dacă găsim ceva tricouri de fotbal sau poate în zonă. Până una alta revenim cu imagini din zona turnului Galata. Când vine vorba de Istanbul, hai să vorbim de cele 3 mari echipe din oraș. Avem Galatasaray, care joacă astăzi, unde a jucat și Hagi, Gică Popescu și o grămadă de români. Este cel mai titrat club al Turciei, fondat de elevii liceului Galatasaray, unul dintre cele mai bune licee din Turcia. Așadar este considerat un club al intelectualilor, al clasei superioare. După care avem Fenerbahce Istanbul, clubul aflat pe partea asiatică, un club al clasei muncitoare, dar cu niște suporteri ieșiți din comun, fac o atmosferă senzațională pe stadion. Și mai avem Beşiktaş, un club din Turcia, din Istanbul, care este asociat cu studenții. Cartierul lor se află într-o zonă studențească. A jucat și Pancu pe acolo și ei au niște suporteri super fanatici. Au și un vultur care reprezintă la fiecare meci, coboară vulturul pe stadion. Când vine vorba de cele 3 cluburi din Turcia, putem să spunem, cele 3 cluburi din Istanbul, putem spune de fanatism, o pasiune dusă la extrem, care din păcate în ultimul timp a fost suprimată de unele legi bizare. Nu poți intra la meciuri fără un card de suporter, Pasolig, nu poți să-ți cumperi bilete la meciuri așa de ușor ca străin. De-aia n-am vrut să ratăm oportunitatea asta de a lua bilete de la prietenul nostru englez și a participa la acest meci. Cu siguranță va fi pe Ali Samien o atmosferă incendiară. Acolo s-a și spart, din ce știu eu, recordul de decibeli la un meci de fotbal conform
cărții recordului Guinness. Acum ne îndreptăm către podul Galata, să vedem dacă găsim un pește în pâine sau ce găsim pe acolo, să filmăm puțin pescarii, să vă mai arătăm puțin împrejurimile. Pentru mine e a doua oră în Istanbul, n-am vizitat așa de mult orașul ăsta, dar astăzi o să vă iau cu mine încolo. Probabil unul dintre cele mai reprezentative cadre pentru această zonă, pescarii pescuind pe podul Galata, iar de desubt poți să cumperi un kebab de pește sau un pește în chiflă. Mi se pare cel mai bun început de zi să vii aici, să vezi pescarii cum pescuiesc, după să servești un pește în pâine, iar mai apoi să urci către turnul Galata. Practic aici s-a născut și clubul Galatasaray, în acest cartier. Uitați, aici terasele sunt pregătite, dar goale, și aici pescarii nu știu ce pot să prindă la ora asta sau în zona asta, dar mereu sunt aici, sunt un simbol al orașului și al zonei Galata. Și am ajuns în zona turnului Galata, o zonă plină de terase. Aici putem vedea turnul construit în secolul XIV de către genovezi, un turn de observare și de apărare a cartierului. În momentul de față se poate urca în turn, nu cred că o să urcăm, aici e plin de oameni la cafea, la terasă. Mergem către un schimb valutar să schimbăm niște dolari, pentru că ne place mereu să avem moneda locală. Pentru că cine știe, poate cumpărăm ceva dintr-o zonă în care se poate numai cu bani gheață și atunci nu avem ce să facem cu cardul fiind inutil. Porumbesc cu fiert și alte cele. Revenim. Am schimbat și banii. 100 de dolari, 4105 lire turcești. Cel mai bun curs de aici din zonă. Uitați și copii cu tricoul Galatasaray. Și acum să mergem să vedem, să bem ceva de dimineață, o cafea, ceva. Poate să și mâncăm, că n-am mâncat nimica de seară de pe bus. Mereu un oraș spectaculos, Istanbulul, recomand pentru oricine. Pregătirile sunt în toi. Cam asta e zona aici, o să se strângă suporterii lui Galata. Momentan liniște, dar ușor să strânge lumea, am văzut. După cum se poate vedea, pregătirile sunt în toi. Zi de mare meci astăzi, pe aici pe stradă deja plin de steaguri, eșarfe, totul se pregătește de meci. Prețurile destul de mici, undeva la 2,50 € o bere. Toată lumea e înnebunită astăzi, o să fie full aici, deja nu mai sunt locuri la mese, toate sunt rezervate. Să vedem, o să ne plimbăm pe aici, nu o să stăm la masă, o să redăm atmosfera de la fața locului așa cum am obișnuit până acum. Și până una alta, cred că astăzi o să fie unul dintre cele mai tari meciuri ale anului din punctul meu de vedere pe care le-am transmis vreodată.
Gata, am ieșit din zona suporterilor lui Galatasaray. Mai sunt 5 ore jumătate până la meci. Mergem către Sultan Ahmed să vedem cum se prezintă și galeria celor de la Liverpool, pentru că va trebui să luăm de acolo, din Sultan Ahmed, niște autobuze speciale care trebuie să plecăm către stadion destul de devreme, pentru că o să fie foarte aglomerat orașul. După masă știm cu toții cum e într-un oraș mare, dar până atunci mergem către Sultan Ahmed să vedem cum se prezintă și suporterii lui Liverpool. Am văzut aici cum s-au prezentat cei al lui Galatasaray, Cimbombonul, din punctul meu de vedere, cea mai tare galerie din Turcia. Dar din păcate n-am apucat să stăm până pleacă către stadion. Cu siguranță o să se umple aici toată piața, o să vină o grămadă de oameni, o să se aprindă sigur și torțe și chestii care sunt specifică turcilor. Dar acum asta e treaba, nu puteam să facem rost altfel de bilet, doar cu ajutorul celor de la Liverpool, a unui prieten, pentru că aici e foarte greu cu Pasolig, erau foarte scumpe oricum și dacă am fi luat la negru. Așadar plecăm către Sultan Ahmed și de acolo revenim cu imagini. Și iată-ne, am ajuns în piața Sultan Ahmed, am lăsat bagajele la cazare și am venit unde se strâng suporterii lui Liverpool, dar din păcate cam liniște din ce văd eu aici. În schimb, poliție, armată, armament de război, am făcut niște filmări la care vă puteți uita, făcute așa mai pe șustache, că nu vrem să avem probleme, dar arme, măști de gaze, nu știu ce se întâmplă. Așteptăm autobuzele să plecăm către stadion, dar foarte mare liniște aici, am capturat niște cântece, una alta, dacă am atâta. Revenim cu drumul și atmosfera de pe stadion. Din păcate, cum presupuneam, atmosferă destul de liniștită, destul de slăbuță. În ultimii 15-20 de ani în Anglia, fenomenul la pământ, nu cântă lumea, să fii 2500 într-o deplasare, să nu cânti, să nu faci un pic de atmosferă, mi se pare destul de slăbuț. Mai ies 4 ore până la meci, lumea destul de relaxată, nimic wow. Mi-aș fi dorit să fi putut să mai rămân acolo în centru, unde erau suporterii lui Galatasaray, dar din păcate astea sunt condițiile, trebuie să plecăm cu autobuzele către oraș și nu mai putem să redăm de acolo. Dar cu siguranță pe stadion Galatasaray o să facă o atmosferă incendiară. Până atunci mai trage de aici niște cadre și asta e. Ăștia suntem, ăștia le filmăm. Încă se așteaptă autocarele, îmi pare rău că n-am putut să filmez înăuntru, eram la un bar. Erau niște englezoi și le-au luat cam 200 de lire turcești pe o bere, având în vedere că una e cam 180 la terasă, mai ales de astea luată pentru acasă la doză. Cu greu am reușit să negociez la 300 de lire turcești pentru două. A tot insistat 400, 420, dar într-un final am reușit să negociez, că aici în zonă nu prea se vinde alcool și am făcut rost aici de niște bere până vin următoarele busuri să putem bea o bere, două, că suntem cam pe fugă și să ne relaxăm un pic. Ei sunt tipii cu clopurile roșii pe care au vrut să-i ardă și eu ars un pic la magazin, dar nici n-ai cum să nu-i arna. Par oamenii care o fi arși. Autobuzele pline ochi. Chiar sunt curios câte autobuze ăs, dar vom vedea. Cred că o să se plece convoi, că deja se așteaptă prea mult. Bine că n-am intrat încă în autobuz, că aveam de stat jumătate de oră în el, că deja lumea stă de la 5 jumate și acum e vreo 6
40 și lumea tot stă în autobuz. Cred că pleacă toate convoi. Problema mare, la intrare în autobuz nu te lasă cu niciun fel de lichid. Domnii cu căpățânele roșii au câteva plase de bere. Cercetorii ăștia tot le cer berile, o mai cedat din ele, dar aici stăm la intrare și nu o să te lase cu bere înăuntru. Dar totuși cred că mai durează vreo 2-30 de minute până se pleacă. După aproximativ o oră jumătate de stat la coadă la intrarea pe stadion și vreo 4 controle, am reușit să intru pe stadion. Foarte greu s-a mișcat, în schimb cu autocarul am mers foarte repede. Acum trebuie să urcăm până în vârful tribunei, cam 150 de scări scria. Nu știu dacă o să mă auziți pe durata meciului, pentru că deja cu 2 ore înainte cântau suporterii lui Galatasaray destul de tare și nu cred că o să ne auzim în timpul meciului. O să vă las doar imagini și o să intervin poate un pic. Dacă vă place stilul ăsta de content, dați un follow, o urmărire pe YouTube, un comentariu și le vedem acum direct din tribună. Deja se simte urcarea, dar cred că nici nu suntem la jumătate. O să fie o atmosferă pe cinste, simt asta.
pauză, Galatasaray conduce cu 1-0 pe Liverpool. Atmosfera e una incendiară, de aia nici n-am prea vorbit în timpul meciului deloc. N-am putut să vorbesc, că nu se aude absolut nimica. Adică e haos total. N-am mai trăit așa decibel niciodată și așa zgomot. Puteți auzi pe filmările care le-ați văzut până acum, că asta vedeți la pauză. Per total sunt foarte mulțumit. Auziți numai cum se aude acum, la pauză. Și să vedem ce ne rezervă repriza a doua. Eu zic totuși că Liverpool are șansa să revină, dar e destul de infernal să joci aici. Vin iară cu filmări din repriza a doua. Îmi pare rău, nu pot să vorbesc în timpul meciului, nu mă aud absolut deloc, n-am lavaliere. E un alt fel de video ăsta, dar o să revenim din repriza a doua cu alte filmări, cu drumul către casă și apoi cu niște concluzii, să vedem dacă astăzi sau mâine concluziile. Până una alta rămâi dincolo de stadion. Suporterii din Anglia, de la Liverpool, de rezultat. Uite aici, jos cum stau. De telefoane. Zero susținere. Galatasaray Istanbul. Galatasaray aproape de o victorie istorică. Episodul aici, Galatasaray Liverpool 1-0, un meci foarte bun din punct de vedere al atmosferei.
nivelul de joc la fel, unul foarte bun. Galatasaray a marcat dintr-un 11 metri norocos și a ținut după de rezultat până la final. Liverpool a avut și un 11 metri, dar a anulat de VAR. Dar când vine vorba de atmosferă, aici am rămas un pic uimit. Nu am mai întâlnit până acum așa decibeli. După 250 de meciuri pot să zic că ăsta a fost meciul cu cea mai tare atmosferă când vine vorba de cântat. Vedeți și voi pe video ce acustică are stadionul și cum s-a auzit aici. Când fluiera toată lumea, avea nevoie de topuri de urechi. Era ceva ieșit din comun. N-am mai întâlnit asta niciodată pe niciun stadion. Cu siguranță vom reveni la Istanbul pentru un derby și vă recomand și vouă să veniți la Istanbul. E un oraș relativ decent la prețuri, dar e mai greu cu biletele, e nasol cu Pasolic, cu alea. Probabil o să fac un video să detaliez despre Pasolic și despre tot felul de chestii referitoare la meciurile din Turcia, respectiv din Istanbul. Noi încheiem aici episodul și vlogul, mâine vom pleca la București împreună cu băiatul de la Religia Sportului, care și e la meci. Ce să vă spun, cred că ăsta e ultimul episod înainte de plecarea în America de Sud. Până una alta, lasă un subscribe pe YouTube, comentariu, like și împărtășește și cu alții această poveste și acest canal.